facultăți. Bună seara, Facultatea de Inginerie și Management în Mecanică! Și acum Facultatea de Inginerie și Management în Construcție de Mașini! Așa sunteți, bravo! Și încă o dată, bună seara, Universitatea Tehnică! Ei, bună seara și bun găsit la concursul mult așteptat de voi! Balul Boboșenilor 2009! În această seară deja avem două facultăți aici, da? Sunteți colegi, sunteți aproape și sunteți toți într-un bloc. Practic sunteți una și aceeași facultate. De la voi, de la facultățile voastre, aici din Culița am venit, eu sunt colegii voștri, sunt plini de emoții și ei reprezintă anul întâi, adică bobocii de la facultățile voastre. Vreau să văd mânuțele sus cei care sunt anul întâi. Ia sus mânuțele! Să știți că voi în această seară trebuie să țipați cel mai tare și trebuie să aplaudați cât mai mult ceea ce se faceți acum! Ok, o să rog pe cineva de voi să mă ajute să iau această scenă, să fac mai mare. Așa. Bravo. Ok, ei de ajuns. Și dacă sunteți gata, o să invit colegii voștri în scenă și anume prima pereche care reprezintă Facultatea de Mecanică. Balancica Axenia și Podgurski Andrei. Acum următoarea pereche vine de la Facultatea de Mașini, să zic să vă mai repet de multe ori. Rechițălova Diana Gâncă Petru! Și cealaltă pereche este Iucova Cristina și Grumia Zanicu! Aceste trei minunate perechi sunt 6 bobocii aici. Și ei toți sunt de la Universitatea Tehnică din Republica Moldova. Ok, concursul este concurs și desigur aceste perechi vor fi apreciate și notate de un juriu care astăzi îl avem în următoarea conferință. Nițulecu Tatiana, lector superior, Facultatea de Inginerie și Management în Construcție de Mașini. Copzac Victor, conferențiar universitar. Bornar Vlad, lector asistent și masterat. Sângaci Ion, masterant. Și fiți voi atenți acum, și președintele jurului, decanul Facultății de Inginerie și Management în Construcție de Mașini, domnul Doda Alexei. Ok. Îmi place foarte mult că sunteți bravo și aveți multă energie în voi și aplaudați. Astfel vom face o seară superbă în această seară. Să știți că ei vor da dovadă și vor arăta toate calitățile frumoase care le au ei, doar dacă voi îi veți aplauda. Cu aceste aplauze o să invităm în culise! Până ei se pregătesc de prima probă, eu desigur nu o să uit să mulțumesc persoanelor care au organizat acest concurs. Și anume, la două birouri sindicale, cele care reprezintă Facultatea de Mecanică și Facultatea de Construcție de Mașini.
Totodată o să mulțumim gazdei noastre din această seară. Noi Pavlului Faraon! Și sponsorul nostru general, companii Accor Travel, liderul programei Accor Travel. Se spune Let's Go Party, noi spunem hai la tusovcă. Noi, Accor Travel, cea mai sigură companie de work and travel, sărbătorim 9 ani de activitate. Dacă ești student, vină cu toți prietenii sau grupa de la universitate în oficiile Accor Travel ca să-ți dăm invitație gratuită. Va fi Super Disco Show, bătălia DJ-ilor Miami, San Francisco și Las Vegas, joc de laser și efecte fosforescente, lumini amețitoare, show-uri, cocktailuri, tot delicios și baie în confeti pentru toată lumea ca să zică ura! Și acum, cea mai important, distracția începe duminică în Club Faraon. Invitațiile sunt limitate. Grăbește-te să vii în oficiile Accor Travel. Noi cei de la Accor Travel, anul acesta împreună cu voi facem ziua noastră de naștere și împlinim 9 ani de activitate! Și pentru că este ziua noastră, am hotărât ca toți voi din această seară să vă dăm invitație gratuit la super show care îl facem în data de 8 noiembrie aici în Club Faraon. Noi, de fapt, show-ul se începe la ora 9, dar noi, împreună cu voi, o să începem la ora 7. Și știți voi cum începe? În fața la oficiile noastre vor fi parcate 3 trolebuze. Vor fi dotate cu muzică super tare, cu pizza și cu multe alte șmecherii acolo. Să veniți să luați invitații gratuite, să mergem cu toți în trolebuze și să facem 2 ore discotecă prin Chișinău! Începând de mâine dimineață până vineri puteți să veniți la oficiul nostru din strada Alexandru cel Bun 99. Acolo va fi Anișara, care de fapt a uitat să prezint ca membra jocului, este Ana Levința, manager compania Accor Travel. Ea va fi acolo și va da la toată lumea invitații gratuite și plus că este ziua de naștere, toată lumea care reușește să vină la noi la oficii vor primi o șampanie gratuit! Bun, cred că am vorbit deja prea mult. O să mergem repede la prima probă, care este prezentarea, și o să invităm prima pereche în scenă. Ei, cum am zis, reprezintă astăzi Facultatea de Mecanică și se numesc Poloncica Xenia Băcusche Andrei! Vii, dragă, nu la facultate, la oraș, la băieți. Acolo sunt mulți băieți, o să mă uit, să mă părăsești. Unde trăiești, stai linișor, la prima distanță acasă. Nu te gândi mult dacă îmbătrânești chiar, nu mai întorc la tine. ajungi la facultate, visul care îl avem din
mici copii, visul de a deveni cineva în viață. Într-adevăr, chiar și în primii ani de liceu am întâlnit cu niște dificultăți, dar trebuie și pentru Atunci la Udemy am învățat noul regulament al studentului. Aici avem primele succese în învățământ și în dragoste. Suntem anul întâi, suntem boboși, suntem viitori ingineri. Ani de școală, ani de liceu, la facultate, e visul meu. Primul examen, primul sărut, prima iubire, nu pot să uit. Așa o să rog aplauze pentru Bălăcica Xenia și Bălgurski Andrei! Următoarea pereche vine de la construcție de mașini. Și ei se numesc Rechița Lavadiana și Guca Petru! Ai careva presupuneri? Mă vedeam că ești student, designer. Student? Și ce dacă nu sunt un simplu student? Eu știu cine ești. Atunci spune tuturor. Ești boboc? Rechița Lavadiana și Guca Petru! Și acum următoarea pereche. Știe cineva cum se numesc ei? Cum? Știe cineva sau nu? Țineți mine cum îmi zic eu. Iulcova Cristina și Grumia Sanico! Девушки в дорогу уступает светофор, сверху улыбается воздушный постовой. Domnișoară,
te grăbești? De ce ai să nu scitești? Păi eu am cat bobăcica. De ce faci? Eu nu sunt bobăcica ta. Precis? Precis. Și de ce, mă rog? Pentru că bobăciul meu este deștept, inteligent și mai ales este foarte, foarte drăguț. Ce, nu crezi? Nu. Atunci îți voi demonstra. O să-mi caut bobăcelul prin GPS. Să te văd. Și în această seară bobocica mea este Cristina. Iar bobăcelul meu este Nicu! Vă mulțumesc! Aceasta a fost perechea cu numărul 3, Iucova Cristina și grupul Nicu. Iată, am făcut cunoștințe cu fiecare bobocel în parte. Cred că data viitoare când am să uit eu numele sau familia voi, o să mă ajutați. Și dacă să ne reamintim în această seară, aici în acest club, sunt studenți a Universității Tehnice din Republica Moldova. Până ei se pregătesc de proba cu numărul 2, noi am hotărât să vă mai dezghețăm o dată, să mai dansați, să mai nu știu eu. Și avem o surpriză pentru voi. A venit o super talent aici și o super domnișoară cu o super voce și o să fie nevoie de voi să o susțineți. Foarte bravo în Republica Moldova! În America se spune Let's go party. Noi spunem hai la tusovcă. Noi, Accord Travel, cea mai sigură companie. Să facem un antrenament, o să exclamăm Universitatea Tehnică din Republica Moldova! Așa, și prima pereche este compusă din Aksenia și Andrei. Da, intră. Domnul profesor, și la dumneavoastră și iertare. Poate învăț o notă. Pentru ce iertare? Ia ne și stau și așează. Domnul profesor, știți că am rămas cu restanța dumneavoastră și vă rog un 5 dacă se poate. Te poate un 1. Hai, vă rog un 5. Te poate un 1. Domnul profesor, vă rog un 5. Dar poate unul cu lâși, nu vrei? Ei, domnul profesor. Hai, vă rog. Hai să ne tăruim. Domnul profesor,
motivul ăsta. Uite, sau spui adevărul, sau poziție verticală și știu unde uși. Ei, domn profesor, chiar nu mă credeți? Nu te cred. Vă spun ce sunteți cu mâna la ei. Așa la lucru. Care lucru? Veți știți? Lasă-ți crioare. A este motivul de ai fost la examen? Da, întâmplător acolo ne-am ascult un deget. Care deget? Ăsta. Mă duc la mășet. Da, domn profesor, mă mășet. Să mă stând de ăsta. Hai nu mai turna atâta minciuni și spune într-adevăr ce-ai făcut. Tot nu mă credeți. Nu. Domn profesor, vă spun cinstit, am soldat gardul de la stadion 24 din 24 de ori, n-am avut timp să învăț. Ne-am adus aminte, da. Țin minte, da, așa e ceva. Voi, domn profesor, și mă bucur. Bine, dar dă-mi carnetul. Voi, și mă bucur, domn profesor. Bine, dar gardul celălalt la coz, la costură, la terminat, da? Da, am mai rămas apoi 10 pe ceasuri. Dacă vreți, puteți să mergeți. Bine, dar hai să mergem, că am niște chestii pe la globus. Hai să mergem. Așa, ei au fost Axelia și Andrei. Și următoarea pereche este... Cine? Cine este următoarea pereche? Știți voi? Hai, încetișor să aud și eu. Cine este următoarea pereche? Următoarea pereche este Diana și Petru! Așadar, să începem! Ne-am văzut puțin de la temă. Acum, dragă mea, ia ce rog frumos pețul și caietul și scrie. Gata cu teoria, cred că să mergem la practică. După mine. Такие маленькие перемены, законы оно еще не знакомы. Как моя Магдалена. Your combat.
Mai vedem. Iar acum, trecem la ceva mai interesant. Exerciții. Atențion! Văd că marșul nu e chiar de tine. Să vedem ceva mai greu. Ce să vedem la exerciții? Văd că nici asta nu-i bună. Iar acum ceva real interesant. Flotări. Jos! Amor! Chiar amor jos! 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 Întotdeauna avem o informație în formă. Așa, aceasta a fost perecha cu numărul 2, Diana și Pedro. Și acum urmează pereca cu numărul 3, Cristina și Nico. Скрипнуло балет, совет настало, и сколько лет я спорил с любовью ради этой встречи с тобой.
ați venit în meniul Angel's Shell. Pentru limba română, tastați 1. Для русского языка нажмите 2. Pentru oferte în curs de desfășurare, tastați 1. Pentru susținerea examenelor, tastați 2. Pentru nota de la 1 la 5, tastați 3. Pentru nota 6, tastați 4. Pentru nota 7, tastați 5. Serviciul este disponibil pentru moment. Vă rugăm să reveniți mai târziu. Наступит время, сам пойдешь, наверное. Свистят они, как пули у листа. Мгновение, мгновение, мгновение. Мгновение, спрессованным в года. Мгновение, спрессованным в столетия. И я не понимаю иногда, где первое мгновение, где последнее. A luat sfârșit proba cu numărul 2 și noi o să lăsăm puțin timp din proba. Proba cu numărul 3, care este una mai specială. Este o probă de dans. Și mai corect spus, proba valsului. Aceste 3 minunate perechi vor valsa. Să vă zic eu o șmecherie care, nu știu, poate vă face mai plin de energie. De fapt, azi este ultima facultate, ultimele 2 facultăți unde facem balul boboceilor. Și de la celelalte 9 facultăți sau 8 care au mai rămas, bravo băieți, dar lăsați-mă și pe mine să zic 2 cuvinte aici. În data de 4 noiembrie, aici în Night Club Faraon, toate cele 10 facultăți vor fi prezente aici să participe la marea finală Balul Boboceilor 2009. Nu contează cine din ei astăzi vor deține titlul de Miss și Mister Bobocică. Contează ca voi să fiți alături de ei aici în 4 noiembrie să-i susțineți! Anul trecut, cei care s-au plasat pe locul 1 în Universitatea Tehnică a fost Facultatea de Radio-Electronică. Dar ce a fost cel mai frumos, că în marea finală unde au participat 12 universități din Republica Moldova, cine credeți voi că a venit cu locul 1 acasă? Universitatea Tehnică din Republica Moldova!
Și anul acesta vă promit eu deja 80% că o să deținem acest post a doua oară. O să fim din nou campioni împreună cu voi. Să știți că nu este meritul meu aici, este meritul colegilor voștri care sunt demni de aplauze și este meritul vostru că știți să aplaudați. O să mă ajut să dau această scenă? Hai! Mersi mult! Următoarea probă este proba valsului, unde ei ne vor da dovadă cum se valsează. Vă rog să lăsați spațiu cât mai mare posibil. Și o să invităm prima pereche, care este Axenia și Andrei! Aceștia sunt Axenia și Andrei! Vă zic un secret micuț. De la facultatea de mecanică este de la pereche. Ei deja au titlul de Miss și Mister Bobucel. Așa că puteți să-i aplaudați! Dar de la facultatea construcției de mașini, astea sunt două perechi. Și prima pereche este Diana și Petru!
Următoarea pereche este perechea cu numărul 3, dar de fapt numărul 2. Iucopa Cristina și Grumeza Nico. Aici a sfârșit concursul nostru din această seară. Vă rog aplauze! Până atunci, de fapt, lucrul jurului de-abia a început și dacă o să fiți atenți, o să vă mai fac încă o dată cunoștințe cu membrii jurului. Viturenco Tatiana, lector superior. Gobzac Victor. Conferențiar universitar. Lector asistent și masterand Bogdan Vlad. Masterand Stângaci Ion. Manager de program la compania Alcor Travel, domnișoara, de fapt, doamna Ana Melința. Și președintele jurului, de fapt, tăticul vostru, domnul Goga Alexei. Eu să vă rog să faceți totalul, le știu că nu este foarte ușor, dar nici foarte greu, că sunt doar două perechi acolo. Dar noi până una alta, mai cansăm, da? Țineți minte, de la început, în fața noastră a venit o domnișoară cu o vecere, cu o prieten, Victor Cepăr! Până jurul face totalul, dar cred că deja sunt gata. O să invit pe Ana Melința, manager de program la compania Alcor Travel, aici alături de mine. Următoarea pereche este Dinamo și Petru! Și perechea cu numărul 3, Cristina și Nico!
Până ca jurul să dea sentința, o să permit eu primul să vă felicit, să știți că nu toată lumea poate să dea dovadă de curaj, să iasă aici în scenă și să demonstreze careva calități. Anume, prin calitatea asta, sunteți demni în această seară de aplaudat! Și știu că emoțiile voastre sunt foarte mari și ca să mai treacă un pic din voi nu trebuie să le trăiți, voi stați liniștiți acolo, ca emoțiile voastre să mai treacă un pic, o să rog Anișoara să vă dea primele premii. Așa, poftim. Deci vă felicit încă o dată, ați dat dovadă de multă creativitate, nu-i așa? De multă generozitate, sunteți bravo și din partea compania Accord Travel, iar în programe Organ Travel aveți un premiu, $100 duceți la programul American Summer. Deja 6 copii vara aceasta merg în Statele Unite. Voi până una alta nu uitați că noi facem super discotecă, dar de fapt discoteca începe de la oficiile noastre, unde vor fi 3 trolebuze dotate cu muzică foarte tare și vom face nebunie și distracție în trolebuze, adică discotecă prin Chișinău. La mai apoi, la ora 9, aceste 3 trolebuze se vor parca în fața discotecii și toată lumea va intra la super discotecă. Eu desigur o să-i mulțumesc Anișoarei pentru că a găsit timp să fie în această seară cu noi. Voi nu uitați să veniți să luați invitație de la Anișoara care o găsiți în Alexandru cel Bun 99. O să luați invitație gratuit și pentru că este ziua noastră de naștere o să vă oferim și o șampanie gratuit! Și acum momentul cel mai frumos și important în această seară. O să invit pe președintele jurului, decanul Facultății de Inginerie și Management în Construcție de Mașini, domnul Droga Alexei. Vă rog frumos, stimați colegi, să aplaudați foarte tare. Pe de asta foarte mult depinde sesiunea voastră de iarnă. Bună seara! Bună seara! Aceasta este a doua sesiune intermediară, însă nu este sesiune de iarnă încă. Vreau să aduc felicitări tuturor participanților pentru prestația care au avut în seara aceasta. Sunt niște băieți și fete foarte îndrăzneți, culți, cu, cred eu, un viitor foarte mare și în învățătură și în viața publică. Vreau să urmăresc diploma. Îmi dați voie să vă ajut și eu un pic aici. Eu o să dau citire diplomei, dumneavoastră numele și familia să fie cu mai mult suspans. Comitetul Sindical Studențesc a Universității Tehnice din Republica Moldova decernează cu titlul de... Hai să încercăm să dăm de aici. De laureat la concursul Balul Boboceilor, Facultatea de Inginerie și Management în Construcție de Mașini pe... Rechițanova Diana. Rechițanova Diana! Și bobocelul dumneavoastră o să dați. Gângă Petru! Și acum maximă atenție! Miss Bobocică. Miss Bobocică! Îngerul păzitor al cunoștințelor Mr. Boboc. Ilcova Cristina. Ilcova Cristina!
acolo, ce panglici frumoase și flori vin. Silvestru Bogocel, cel care a stat tuturor tentațiilor, Grumeza Nicu. Grumeza Nicu! Noi să mulțumim domnului Tom Alexei și o să-l petrecem cu aplauze! Ceea ce ține de facultatea de mecanică, pentru că am avut foarte și foarte multe perechi de acolo, învingători. În această seară, în final, cu mult suspans, voi nu știți, de fapt, Miss și Mr. Bobot de la facultatea de mecanică în această seară sunt Palancica, Axelia și Podgurski, Andrei! Până ei vor fi dotați cu flori și panglici, v-aș da o simplă întrebare. Cine credeți voi că a fost cel mai bravo în seara aceasta? Că au fost ei, asta nu se discută, dar mai este cineva acolo. A fost birourile sindicale, studențești, de la facultatea de mecanică și construcție de Râșiu. Ei de fapt sunt colegii mei și aveam notat undeva numele și familia la toți. Dar sunt și colegii voștri și știți destul de bine. Și vă rog încă o dată să-i aplaudați pentru că ei foarte mult au muncit pe evenimentul din această seară să fie unul cu succes! Ați luat premii? Ok. Dar să știți voi că premiile nu s-au terminat aici. Birourile sindicale studențești de la facultățile voastre, în colaborare cu Acord Travel, vă oferă câte un premiu bănesc în valoare de 400 de lei! Și dacă o să aveți note frumușele, o să aveți și burse. Bine, voi nu uitați că în data de 4 noiembrie să veniți alături de ei, aici, să-i susțineți, să luați poate locul întâi, adică să păstrați cinstea facultății voastre! Eu să vă aduc aminte că sponsorii noștri sunt Nightclub-ul Faraon! Și sponsorul nostru general din această seară este compania Acord Travel, liderul programului Work and Travel în Republica Moldova. În America se spune Let's Go Party. Noi spunem Hai la Tusovka. Noi, Acord Travel, cea mai sigură companie de Work and Travel, sărbătorim 9 ani de activitate. Dacă ești student, vină cu toți prietenii sau grupa de la universitate în oficiile Acord Travel ca să îți dăm invitație gratuită. Va fi Super Disco Show, bătălia DJ-ilor Miami, San Francisco și Las Vegas, joc de laser și efecte fosforescente, lumini amețitoare, show-uri, cocktailuri, tur delicios și baie în confeti pentru toată lumea ca să zică ura! Și acum, cel mai important, distracția începe duminică în Club Faraon. Invitațiile sunt limitate. Grăbește-te să fii în oficiile Acord Travel. Da, asta era. Și acum pe final o să vă rog frumos ceva foarte mult. Sunteți într-adevăr bravo că ați dat dovadă de... nu știu cum se numește cuvântul ăsta. Ați aplaudat foarte mult, ați fost foarte receptivi și ați știut să-i susțineți pe ei. Și vreau să mai fac încă o dată în final lucrul acesta, dar să țipați și să aplaudați cât puteți voi de tare. Facultatea de inginerie și management în mecanică! Așa, și acum, facultatea de inginerie și management în construcția de mașini! Și fiți atenți,
că noi toți împreună facem Universitatea Tehnică din Republica Moldova! Pe aceste note, eu rămân să vă mulțumesc încă o dată, să le mulțumesc lor că ne-au făcut show și să știți că distracția noastră de-abia începe, pentru că avem DJ Cristina Vixen și ea să facă super discoteca pentru voi! Bună seara!